Au mai rămas 24 de ore până la cel mai important eveniment din istoria recentă a Regatului Unit, încoronarea regelui Charles. Milioane de oameni din întreaga lume așteaptă cu sufletul la gură ceremonia, iar pregătirile la Londra sunt întoi. Familia regală a început pregătirile de ziua încoronării, care va avea loc în 24 de ore. Ceremonia urmează să fie foarte complexă, astfel că nu există loc de greșeli. Garda regală face exerciții chiar și în timpul nopții, departe de ochii turiștilor care așteaptă cu nerăbdare evenimentul regal. Din cauza numărului mare de oameni care au venit pentru ceremonia de încoronare, regele Charles și regina Camilla au pregătit un mesaj special pentru toate persoanele care aleg să folosească metroul londonez, în care le urează să se bucure de încoronare. Prințul și prințesa de Wales, William și Kate, au făcut turul metroului londonez. Încoronarea regelui Charles este așteptată chiar și de către turiștii din Statele Unite. Mii de persoane au traversat întreg oceanul pentru a lua parte la un eveniment ce urmează să marcheze istoria modernă a Regatului Unit. It's funny, we were planning to come here on a non-tourist time and we booked it a year ago and ended up here on the very weekend. And I said, this is amazing because I've always followed the royalty. It's always been intriguing. I think Americans are intrigued with it because it's so different than our culture. But I'm just excited. I said we have to embrace the craziness and get in the crowds and feel what it's like to be in this culture at this time. Ceremonia de încoronare va avea loc la Westminster Abbey în Londra, iar la aceasta vor participa atât familia regală, cât și șef de stat din toate colțurile lumii. Acesta este un eveniment special deoarece în trecut doar monarhii puteau participa la încoronarea viitorului rege sau regină a Marii Britanii. Evenimentul va începe dis de dimineață și se va întinde pe mai multe zile. Luni, în ultima zi a ceremoniei, regele Charles va ține un discurs în care se va adresa cetățenilor britanici.